Sugi-o, mă, futu-te noroc, lasă-mă că mi-aduc aminte, ți-am dat-o azi. Ca prieten, așa, și mai zici că o mai iubești. Hai. Dragă. A făcut 2 ce noroc să-l exact nu l-am să făcut ce Moșule, eu propun să mergem mai mult așa cu treagă. Nu? Nu mai obișnuim unul cu altul. Să luăm cu starturile lui cu tot. Că n-are rost, înțelegi? Corect? Da. Noi dăm noi startul mai încolo, știi? Dar acum n-are rost. Ne mai obișnuim un pic, după aia vedem ce mai facem la ăsta, ce? La reglaj. La terasă sau pe gărul? Da. La terasă m-am moștenit, nu vezi? Dar ce le fi mai târziu? Păi, da? Marul pe barcă. Da. Simplu! Mă, iară tu mă putu sceara ta, mă! Stai mă, sunt cu ăla dată. Nu, ăsta e altul. Să trebuie să-l nu pun pe ei. Dă-te-a n-ai, mă. Dublu! Dublu! Poate îi strește barca, mă, mie nu vede, mie vede barcă mai mult. Ale n-ai făcut, de degat. Bă, bă, e la club, bă. Dar mai de bărci, ne spune după aia, nu mai e simplu cu aia. Asta că am plecat pe un pic de aici, îi pricem cu tine. Mai sus de? Da? Da. Așa, cum zice băiatul, așa o dă. Ai imagine, pe mega, la capul.
Nu vreau eu, mă, ăștia n-am nimic mă față la cap. Am făcut din ăla bloc, știi? O să ne trimite aici ceva. Tot el, să vadă. Da, să vadă ce se întâmplă, știi? Am zis că vreau să încerc să vin, să fac. Oh, yeah! Eu am vrut să meargă la Londra, tot, știi? Organizația, tot. Dacă merg, fac. Când am văzut cât costă, s-au liniștit. Acum fac de-astea, cum îi spune, dacă mergem, petrecere, știi? Da. Uite, frate acolo, hai. Hai contează să-ți dau Îmi place să lucru cu ei, știi, dar de toate felurile acolo, știi? Am și de ăștia care vor să fac, am și de ăștia care vor să facă antrenament. Ei, nu tată încoace. E treaba mea cu voi, știi? Vă place, stați, nu vă place. Dați drumul acasă, da? nu am stat, mă. Păi da, e plăcut. Bine. Bă, am mers aici frumos la aia de Patului, sincer. Mi-a plăcut. Ia și eu, merg, bine. Speram un pic mai atent, că veneam un pic așa, și mergeam vai de... Asta fac. Dacă a fost ca un cas. Nu știu. Bă, ai avut dreptate cu șoșone ăștia că se strâng ca lumea. Ce? Cu pantofi ăștia că se strâng ca lumea, știi? Păi tu simți, dar e prins de desută că nu-i simți. Aha. O să te spune mai masă ceva, n-ai nicio treabă. Au stai, drum. Dați tot ia mea o să pot să fac aiurea. Asta a fost mișto. Revenirea. Am tot trei din fond. Atingăm cu așa, știi? Dai?